Dragi părinți, bine v-am găsit în turul sediului nostru din Tineretului de pe strada Lănăriei numărul 93-95. Haideți să-l explorăm astăzi împreună! Avem diferite săli cu diferite denumiri, spre exemplu aici suntem în Chip and Dale. În Barcelona puteți să vizualizați sala respectivă, unde aici își petrec timpul studenții noștri, dar cei mari. Din Barcelona vom începe să călătorim prin lume. Vom merge în Londra, în Paris, în Oxford, în Tokyo și, bineînțeles, și ulterior vom merge și în Sweden. Și acum vom intra în tărâmul celor mici, unde vă vom prezenta exact sălile pregătite doar pentru ei. Cum învață cei mici? Prin joacă, cu ajutorul cartonașelor colorate, prin intermediul instrumentelor muzicale, al cântecelor, dar cel mai important prin povești. Continuăm cu prezentarea sălilor. Aici regăsim Shakespeare și Big Ben. Facem o oprire la Rainbow. Deslușim mistere la James Bond. Și ajungem și la Berlin. Facem o oprire în sala de așteptare, unde aici așteaptă copiii înaintea cursurilor. În final, vă vom prezenta ultimele două săli ale noastre din sediul din Tineretului. Ne vom lăsa să visăm în Dream. Ne vom distra, dar nu ne vom ciondăni ca Tom și Jerry. Și această sală este dedicată celor mici pentru că ei au parte de o imersiune în limba engleză pentru a ne asigura că învățarea lor este cât mai naturală. Pentru că ei, încetul cu încetul, ajung să citească, să vorbească, să scrie și chiar să gândească în limba engleză. Și acesta a fost sediul nostru din Tineretului, unde vă așteptăm cu drag!